Avem deja 5 localități în scenariu roșu, Predeal, Râșnov, Viștea, Sânt Petru și Hălchiu, iar de astăzi și Brașovul. Comitetul Județean pentru Situații de Urgență Brașov a adoptat duminică 26 septembrie hotărârea numărul 175 pe 2021 privind constatarea incidenței cumulate a cazurilor de infectare cu virusul SARS-CoV-2 în unitățile administrativ-teritoriale din Predeal, Râșnov și Viștea. Ținând cont că în cazul tuturor celor trei localități incidența COVID-19 a trecut sau se apropie de pragul de 3 cazuri la 1000 de locuitori, înregistrate în ultimele 14 zile, Comitetul Județean pentru Situații de Urgență a adoptat o hotărâre prin care la nivelul acestora se va aplica de luni 27 septembrie ora 0, timp de 2 săptămâni, restricții prevăzute pentru o rată de infectare între 3 la 1000 și 6 la 1000. Astfel, în cele trei localități se va putea merge de mâine la restaurante și la sălile de sport doar cu certificat COVID, cu un test negativ sau cu dovada că au trecut prin boală. Predealul are o incidență de 3,91 la 1000 de locuitori, Râșnovul de 2,72 la 1000 de locuitori, iar Viștea de 2,57 la 1000 de locuitori. Vineri 24 septembrie o hotărâre similară a fost luată pentru Sânt Petru cu aplicarea de sâmbătă 25 septembrie ora 0 timp de 14 zile. În scenariu roșu mai este și Hălchiu din 21 septembrie. Brașovul avea duminică o incidență de infectare de 2,92 la 1000 cu trend în creștere, astfel că de astăzi ne așteptăm la restricții și în municipiul de reședință de județ. Situația de astăzi în localitățile din Țara Făgărașului arată în felul următor. Drăguș 3,58 la 1000 de locuitori, Șercaia 2,68, Viștea 2,15, Voila 1,86, Sâmbăta de Sus 1,85, Becleanu 1,60, Șinca 1,31, Victoria 0,95, Părău 0,90, Recea 0,88, Hârseni 0,86, Cincu 0,49 și Comâna 0,31. În Mândra și în Carnoot, Ticușu și Ucea, incidența COVID-19 este 0.